Cum poți să stai așa nepăsător când împrejuri să atâția păcătoși ce mor, când nimeni nu le-a mărturisit deschis de mântuirea sfântă ce le s-a trimis? Când gențul greu al lor povară de păcat, când zac într-un abis așa de întunecat, când sângere atât de adânc lăuntrul lor, cum poți să stai așa nepăsător? Cum poți să treci pe lângă nepăsător, pe lângă cei căzuți ce-și plâng durerea lor? Ce inimă de piatră ți stă ascunsă în piept, de nu mai simți arsura strigătului drept? Când vin și un belem tu porți că ți s-a dat, ca în rând adânc să fie din belșug turnat, când știi că azi e nevoie de ajutor, cum poți să treci pe drum nepăsător? Nu te gândești că vine Cel ce-o judeca, când pentru toate tu socoteală grea vei da. Când tot ce-ai scris va fi curând împlinit, când ale iertării har va fi sfârșit. Trezește-te acum când încă te mai poți. Nu-ți îngropa în pământ talentul care poți. Când împrejur tu vezi nevoie de ajutor, nu fi așa nepăsător. Amin. Amin.